Ce job crezi că o să aibă Wednesday Addams? Haideți să vedem ce carieră îi s-ar potrivi. Din perspectiva testului Holland de interese, putem să observăm că aceasta are o curiozitate intelectuală foarte puternică, care o motivează. Îi place să rezolve enigme, să deducă, să cerceteze. Astfel putem zice că are un interes investigativ dominant. Iar celelalte două tipuri de interese pe care Wednesday le afișează sunt cele de ordin artistic și cele de ordin realist. Pe partea artistică, Wednesday este preocupată mai ales de arta goth, dar și de muzică, fiind instrumentistă la violoncel. Wednesday este cu adevărat un outcast, adică are o fire nonconformistă specific artiștilor. Un alt tip de interese este cel realist. Prin acțiunile practice pe care Wednesday le desfășoară, îi place să fie pe teren și să facă lucruri concrete. Wednesday este autodisciplinată și se angajează în sarcini dificile. Concluzia este că lui Wednesday s-ar potrivi un mediu de lucru în care poate lucra independentă, neconvențional. Are nevoie de un job care să-i satisfacă curiozitatea intelectuală și nevoia de creativitate. Joburile care i s-ar potrivi ar fi scriitoare, lucru pentru care se și pregătește în serial, detectiv, medic legist, cercetător, psiholog în criminalistică, jurnalist de investigație, regizor. Dacă ți-a plăcut, lasă-mi un follow și spune-mi ce personaje ai mai vrea să analizezi.